Bună lume! Astăzi vom începe să folosim UDK Editor, adică Unreal Engine 3. Este un game engine foarte bun, folosit. Sunt și jocuri pe Steam creat cu acest game engine, deci puteți crea și jocuri online, puteți crea de toate. Și azi vom învăța bazele acestui minunat game engine. Deci, acum mult timp, acum vreun an, să zicem, nu era gratis. Acum îl găsiți gratis pe internet pentru a-l folosi în scopuri necomerciale. Dacă vreți să-l folosiți în scopuri comerciale, va trebui să-l cumpărați. Dar nu cred că cineva care se uită la tutorial făcut pe YouTube face jocuri pe plată. Unii da, unii nu. Deci acum se încarcă toate librării și vom învăța un pic baza despre el și alte prostii de astea. Vă face tutorial destul de scurt, să zicem 10 minute, 5 minute, pentru a separa argumentele. Pentru că fiecare argumente sunt importante de la învățat separat, pentru a învăța cât de importante sunt și a nu le uita. Va trebui să exersați cât de mult puteți. Să zicem, măcar de 3 ori, 4 ori pe zi. Și în acest mod nu veți uita bazele. Haide, carcă. Așa se prezintă Unreal Engine când îi dai drumul pentru prima dată. Aici puteți să găsiți niște tutoriale, etc. Aici e Content Browser, găsiți ceea ce importați. Și asta e scena noastră. Deci, în versiunea veche nu puteai alege între zi, noapte și alte chestii. Acum dacă faceți new level, puteți alege într-o hartă cu zi, dimineață, seară, dimineață, seară, și mai așa, seară sau mapă goală, fără nimic. Eu voi folosi una de seară, îmi place. Așa. Ce trebuie să știți? Grafica în acest game engine e foarte frumoasă, părerea mea. Da. Deci, acesta este harta noastră. Probabil veți vedea un pic de lag, dar sper să treceți deasupra. Așa. Pentru a testa harta, apăsați butonul play și veți putea încerca harta. Cum puteți vedea, grafica nu e deloc urâtă, chiar foarte frumoasă, nori se mișcă, etc. Apăsați pe X pentru a ieși. Deci ce trebuie să știți? Prima chestie, apăsați pe cub, canci, delete, stergiți. Acesta este cubul, masa noastră, să zicem. Cu acest cub noi vom crea obiecte sau ceea ce ne trebuie. Așa. Butonul ăsta îl folosiți pentru a modifica geometria acestui cub. Nu știu cum pot să vă explic. Așa. Da, am greșit aici. Da. Mă fac jureacă. Da, așa. Hai să separăm alea. 4 feluri de a vedea. Ok. Dăm aici. Apply. Haide, clichează. Așa. Deci folosim instrumentul ăsta aici pentru a modifica alea mărimea acestui obiect. Simplu creăm o mică cameră, să zicem, de început.
tutorial de lemn la putere. Nu, exit obiectul. Asta. Așa. Și aici așa pentru a umple spațiu. Deci și-a creat obiect, să zicem. Acum, ca să facem o cameră, va trebui să facem puțin de totul, puțin mai mic. Haide, cât mai mic. Așa. Ok. Și de aici. Ok. Un pic mai în sus. Folosim instrumentul ăsta. Așa. Și acum folosim pe ăsta pentru a tăia. Și voilà. S-a făcut un fel de cutie deschisă. Îmi dea. Folosim instrumentul ăsta. Da. Asta. Pentru a face o ușă, să zicem. Da, hai să lungim o leacă. Așa. Folosim asta. Așa, dăm un pic mai... hai, nu fă pe... nesimțitul cu mine. Hai, bă... Așa... mutăm o leacă. Așa, și acum vom șterge și... să zicem, s-a făcut un fel de ușă. O ștergem o dată. Așa. Încă o dată. Acum să ștergi leacă, știm. Dar nu contează, facem doar investiții. Modul ăsta vrem să creăm o casă sau prostii de asta. Înțeles, ar trebui să folosim 3ds Max Studio pentru a crea obiecte. După le vom importa cu tot cu texture în UDK. Așa. Deci e doar o bază, să zicem. Folosim acest pătrățel pentru a separa, pentru a face în mod ca să apară și celelalte 3 dimensiuni, să vedem în perspective. Noi vom folosi mult 3D, în 3D. Chestia importantă este să build, no, view, edit, aici undeva era, da, în fine, actor properties, display, movement, collision, site, advanced, debug, object, mobile. Nu, era undeva pe aici, nu mă amintesc cuvântul ăsta. Word properties, da, game type. Aici are ce fel de jocuri să faci, castle game, crowd game, game info, none, player collector, simple game, UDK game, deathmatch, team game, vehicle for content. Na, facem așa, ieșim și dăm start. Noi avem, ne dă oare de default pentru a încerca mica noastră hartă. Acum, casa asta are scriptul de collision în ea, deci noi putem să o atingem, nu putem intra în ea. Acesta a fost primul tutorial, vor urma altele, multe alte, cel puțin vreo 100 pentru fiecare program în parte, ca să învățați la perfecție cum să-l folosiți. În modul ăsta veți putea realiza absolut orice vreți. Aici a fost Dante, tot pentru azi, ne vedem în următorul tutorial.